Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum spune și în vecii vecilor, amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâniat fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputinții noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum spune și în vecii vecilor, amin. Tatăl nostru care este în cerul și înțească numele Tău, vie împărăția Ta, fac-se în voie Ta, precum în cer și spre pământ, pâinea noastră cei de-a purrea dă-ne nouă astăzi, și ne iată nouă greșalii noastre, cum iertăm și greșelilor noștri, și nu ne duce prin noi ispită și ne izbăvește de cel viclean. Tata este împărăția, putere și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeu este Domnul, s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine în trumele Domnului. Mărturisiți-vă Domnului că este bun, că nu dea, că este mila Lui. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul ce s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Nu vom tăcea născătoare de Dumnezeu, pururea spune cu țelele tale, nu ne vrednici, credină și stăpânului fost, nu ne vom depărta de la tine, stăpână, că tu izbăvești pe robii tăi, pururea din toate nevoile. Cel ce locuiește în ajutorul cel preanat într-o acoperimântul Dumnezeului, cerul te va izbăvi din cursa vânătorilor și de cuvântul burător. Cu spatele te va opri pe tine și supărbile lui, vinătăjduie, ca o armă te va înconjura adevărul lui. Nu te vei teme de frica de noapte, de săgeata ce zboară ziua, de lucru ce îmbră într-un tuneric, de molima ce bântru intramează, că de vor displa curata o mii și 10.000 de dreptat nu vor veni către tine rele și bătaie nu se va apropia de locașul tău, că îngerilor să-i va porunci pentru tine ca să te păzească în toate căile tale. Pe mânt te va înălța ca nu cumva să împiedice de piatră piciorul tău. Peste aspide și vasile vei păși și o călca peste leu și peste balaur. Că spre mine a nădăjduit cel voi zvăi pe el, zice Domnul, îl voi acoperi pe el ca a cunoscut numele meu. Strigă-mă către mine și îl voi auzi pe el. Cu dâns în neca și îl voi scoate pe el și îl voi slăvi. Cu lungime de zile îl voi împlea pe el și îi voi arăta lui mântuirea mea. Precum ca filuța fiind s-a făcut mântuire, Hristoase cu întrarea ta, așa se cu întrarea sfinților tăi slujitor, și cu aceștia sfinții iubile îngeri, de face întrăgăție aceștia, și Domnul se vine binecuvintează, mântuiți și-n lumină pe tot ce vor să locuiască în ea. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, care e binevoit, a intrat sub acoperimântul vameșului Zaheu, te-ai făcut mântuirea lui și la toată casa lui. Însuși acum păzește-ne vătămați de toată răutate pe cei ce vor să locuiască, să ne activeze în căperea aceasta. Și ți-aduc ție rugăciuni prin noi nevrednici, binecuvântând pe dânșii, și încăperea aceasta păstătorind totdeauna viața lui nebântuită,
dăruindu-le cu destulare toate bunătățile tale cele spre folos prin binecuvântarea ta, că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Stăpâne Doamne Dumnezeu nostru, care... Și binecuvintează moștenirea ta, biruință, binecredincioșilor creștini, asupra celor protivnici dăruiește și cu crucea ta păzește pe poporul tău. Mântuiește, Doamne, poporul tău și binecuvintează moștenirea.